Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 14 noiembrie, aici la UFX Markets. Bursa de valori din SUA continua să piardă și a închis la cea mai mică valoare din ultimele 3 luni și jumătate din cauza scăderii valorii acțiunilor din sectoarele tehnice. S&P 500 a scăzut cu 0,4%, Nasdaq a pierdut 0,7%, iar Dow Jones și-a diminuat valoarea cu 0,46%. Dolarul american a încheiat ziua de tranzacționare cu puțin peste celelalte valute, după o sesiune de tranzacționare nesigură. Balanța bugetului federal s-a publicat la minus 120 bezi sub așteptări. Îngrijorările privind măsurile fiscale amenință cu trimiterea economiei Statelor Unite în recesiune, lucru care determină investitorii să caute siguranța dolarului. Astăzi, indicele PPI se aștepta la 0,2% față de 1,1% anterior, iar rezultatul întâlnirii FOMC se așteaptă să fie publicat. Pe piața mărfurilor, aurul a pierdut 0,4%, închizând la $1.724 per uncie, întrucât investitorii sunt în așteptarea măsurilor pentru dezvoltare în SUA. Tendința metalului prețios rămâne însă bullish, cât timp tranzacționarea se face peste pragul de suport de $1.710. Țițeiul a pierdut 0,2% și a închis la $85,25 per baril, întrucât piața acțiunilor este în scădere, iar economia globală pare să rămână de asemenea în declin. Euro a rămas aproape la aceeași valoare în fața dolarului și s-a consolidat față de lira sterlină după ce miniștrii din zona euro au acordat Greciei încă 2 ani pentru a scăpa de deficitul bugetar. Investitorii sunt încă îngrijorați referitor la felul cum Grecia va reuși să-și balanceze economia fără fonduri suplimentare de salvare. Tendința perechei euro-dolar este bearish, iar perechea este așteptată să atingă nivelul de 1,2540. Indicatorii RSI și MACD confirmă tendința negativă. Euro ultima valoare 1,2705. Lira sterlină nu s-a schimbat față de dolar, eliminându-și câștigurile inițiale. Indicatorul CPI s-a publicat la 2,7%, arătând un ritm mai accelerat al inflației decât așteptările, dar scăderea valorii mărfurilor și acțiunilor a trimis lira sterlină din nou în declin. Tendința va rămâne bearish, cât timp perechea se tranzacționează sub nivel de rezistență de 1,5930. Lira sterlină, ultima valoare 1,5870. Dolarul canadian s-a depreciat față de dolarul american, întrucât acțiunile și mărfurile au scăzut, iar investitorii caută medii sigure. Tendința va rămâne bullish, cât timp perechea se tranzacționează peste pragul de suport de 0,9980. Dolarul canadian, ultima valoare 1,0015. Asta e tot pentru astăzi. Sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la ufxmarkets.com.